Slujbi, v-am găsit la un nou joc pe canal. De data asta ne jucăm oficial Hello Neighbor 2. Da, ați auzit bine, nu Hello Guest. Au recunoscut oficial că ăsta este Hello Neighbor. Și o să vedeți cine se ascunde în spatele măștii. Așa că nu uitați să apăsați butonașul de like rapid, rapid de tot. Să strângem în primele minute peste 5.000 de like-uri, poate 10.000 de like-uri în total. Mai întâi ne vom uita la prezentarea făcută de developer, adică asta pe care o vedeți în momentul de față. După care ne vom juca Alpha 1, adică exact asta. Și vedeți, asta e casa originală a vecinului. Ce s-a întâmplat cu ea? De ce arată așa? Nu știu, frate, deci sunt super mega hyped. Și da, ăla e vecinul pe bune și o să vedeți. Deci nu mai avem să cred că n-am văzut. De ăsta e cartierul original. Uitați-vă cum a ajuns totul dărâmat. Totul stricat. Ce s-a întâmplat cu vecinul în primul rând? De ce s-a costumat el în pasăre? Habar n-am, lăsați-mi teoriile voastre în comentarii. Dar hai să vedem ce se va întâmpla. Și pe asta vom juca chiar noi. Și Alpha 1 este disponibil oficial pe Steam. Dacă vreți să vă downloadați și voi jocul, să vă jucați exact ce vedeți în momentul de față pe ecran, puteți să vă jucați, bineînțeles. Deci se pare că are o cheie. Tot un mister cu vecinul ăsta, mă, frate. Uuu, i-a văzut camera. O, nu e de bine, fugi. Fugi rapid, rapid. O, nu poate pe acolo. Ok. Se va ascunde. Perfect, s-a ascuns. I-a luat camera și a aruncat-o la foc, ați văzut? Mamă, e mult mai rău vecinul de data asta. Ok, fugi. Dacă ai pe unde să fugi. Ok, se pare că vine prin partea cealaltă. Nu știu exact cum e casa, că e diferită total. Poți să-l faci să se împiedice mai nou? Dați-vă și grafica cât de bine arată, frate. Deci, wow. Wow, ăsta da Hello Neighbor 2. Hello Guest-ul ce ne-a arătat până acum a fost un fel de teaser, știi ce am jucat până acum? Dar eu v-am zis din prima că e Hello Neighbor 2. Mamă, îi taie cu flex-ul. Fugi! Fugi! Oh my god! Mamă! Vezi că vine după tine! Oh-oh! Ce vorbești, că l-a prins și-l trage de picior? No! 2021, dar noi ne jucăm chiar azi. Uitați-vă, și-a aruncat costumul la gunoi. Și vecinul, dar e mai bătrân. Și iată că am intrat în joc. După cum vedeți, scrie acolo jos Alpha 1. Și asta este casa vecinului, sau cel puțin cea mai rămas din ea. După o perioadă lungă de timp, habar n-am cât timp a trecut. Dar vedeți acolo pe geam, este omul cu capul de pasăre. O să-i dăm aici pe New Game și... hai să vedem ce ne așteaptă în Hello Neighbor 2. Nici nu vine să cred că zic chestia asta, dar e Hello Neighbor 2 pe bune. Oh, dintr-o dată merge pe acolo prin casă. Am înțeles, deci ia cheia. O pune într-un loc unde e frige ca să nu poți tu să iei cheia. Iar noi suntem un fel de reporter. Și vedeți, am ajuns aici. Ia uitați-vă, asta este mașina cu care am ajuns noi. Și asta este casa vecinului, casa cea nouă. Bine, oficial noi nu știm dacă vecinul e de fapt omul pasăre sau la sfârșitul trailerului vecinul pur și simplu arde costumul omului pasăre și îl oprește. Și chiar nu știu chestia asta, dacă dați-vă cu părerea și voi. Dacă mai trebuie să începem iarăși cu teoriile, pentru că este un nou joc și vă dați și voi seama că... Mamă, uitați-vă ce-i ăsta în casă. Ok, hai să intrăm pe ușă, bunesc. Îl aud că tropăie. Încercăm să montăm una chiar în acest loc. Să vedem că funcționează. Nu știu încă, n-am făcut test să văd. Ar trebui să funcționeze în principiu, cred. Nu așa în niciun caz. Încoace. Uite, așa. Aha. Momentan nu văd să fie prin zonă. Momentan. Posibil să fie la etaj. Ia să vedem. Știți că în trailer... O, l-aud. Bă, l-aud, dar nu știu unde e. Dar și-a baricadat aici. În trailer el nu avea baricadată zona de sus, dar aici o are. Ia stați așa o secundă, ne urcăm pe aici. A, și apropo, jocul este open world, deci te poți duce practic. Hai să vadă, să vă exemplific. Dacă vrei tu să te duci în oraș, poți să te duci în oraș. Uite, de exemplu, să zicem că vrei să te duci la benzinărie. Poți să faci chestia asta, asta e benzineria din Hello Guest, unde te duceai și îți cumpărai iteme. Da? Deci poți să faci ce vrei, e o grămadă de content în jocul ăsta și vreau să facem un ending pentru episodul de azi, dar o să facem mai multe episoade cu acest alfa pentru că sunt o tonă de chestii pe care vreau să le explorăm.
Uite-l! Auleu! Tăticule! Tăticule! Bă, seamănă cu Hello Neighbor sau nu seamănă? La corp parcă seamănă. Auleu! M-a luat de picior! Dă drumul! Mamă, mă aruncă! Și faza nasoală acum mai nou este că odată ce te-a prins și te aruncă, îți dropează itemele din buzunar. Asta e foarte aiurea, pentru că, să zicem că ai făcut rost de o cheie, poți să o pierzi și nu o mai găsești. Ce, da, nu este o chestie optimă, dar... Am dat nasă-nas cu el. Ce vorbești? Mamă, ce-a făcut cu casa asta? Noi avem nevoie de cheia de aici, vedeți? Iar el o arde. Așa că mă urc aici. Poate nu pot să mă prind aici. El o arde și aduce gunoaie de afară ca să întrețină focul. Iar noi trebuie să facem în așa fel încât să-l oprim, să nu mai ardă cheia respectivă. Vedeți că avem aici un fel de timer. Nu pot să cred, m-a luat iarăși de picior. Nu, lasă-mă, prietene, lasă-mă, nu. Yes, am scăpat. Fugi. Nu! Băi, enervant rău de tot. E mult mai greu de scăpat de el, frate, decât în Hello Neighbor-ul normal. Pentru că face chestia asta. Și acum mai nou, poate să și să urce pe casă ca tine. Face multe chestii ca tine. Mau, ce-i cu casa aia de acolo? De ce arde? Sau ce se întâmplă? Ea fumată? Nu știu care-i treaba. Ok. Bun. Hai să vedem dacă și mai... dacă a mai întreținut focul aici. Așa, au băgat și un Day Night Cycle. Nu știu dacă ați observat, dar de când am pornit noi episodul, deja începe să se întunece. Și din ce am înțeles, pe timp de noapte, închide casa. Începe să închidă casa din ce în ce mai mult. Este care nu e optimă, vă imaginați și voi. Oh my god, e chiar acolo. Bun. Trebuie să luăm cheia asta de aici, că s-a stins asta. Ok. Fugi. Trebuie să fugim cu tot cu cheia. Să fugim dacă se poate, nu știu unde. Oh my god. Șurel. Trebuie să dropăm ușor. Bun, avem cheia, da? Mergem și ne punem cheia furată. O punem chiar aici. Perfect. Să cheie va trebui să deschidem attic-ul, adică ăla de sus, da? Vedeți că e un lacăt? Și mai avem nevoie de o rangă pentru a face chestia asta. Iar ranga este undeva tot aici la etaj, la el în casă. Bă, uite-l mă cum se uită la mine. Alo, băiatu. Cum facem noi să scăpăm de el? Să scăpăm de el, să mai stea acolo. Că mă încurcă rău de tot băiatul ăsta. Mă încurcă rău de tot și nu pot să ajung să-mi fac treaba. Și este și parcul de distracții în jocul ăsta, dar nu este în întregime. Oricum, chestia asta o să le verificăm în episoadele următoare. Iar aici o să trebuiască să deschid lacătul ăla de acolo. Dar... trebuie să-l aștept să plece. Sper să plece. Okay. Laud. 3, 8. Nu merge 8-ul. 4, 1. Perfect. Așa. Și aici avem ranga. Ne trebuie ranga asta neapărat. Să încercăm să scăpăm de aici. Ok. O să ies pe geam? Yes. Yes, Doamne ajută. Fugi. Bun. Lasă-mă în pace. Stai acolo la tine acasă că stai bine. Cu această rangă trebuie să mergem să scoatem plăcuțele alea de sus. Ca ați văzut și voi, sunt niște plăcuțe acolo. Uite așa. E un fel de... Nu i-aș spune... Da, e un fel de bug ce fac eu acum. Pentru că în mod normal n-ar trebui să putem să facem chestia asta. Și nici măcar nu știu dacă asta e o metodă oficială de a termina jocul. Însă, na, noi ne încercăm norocul până la urmă. Să vedem dacă reușim. Așa, bun. Ia vino și tu încoace așa frumos. Și bang. Gat. Am scos astea două. Bun, acum o să las ranga aici și trebuie să deschidem lacătul cu această cheie galbenă. Să luăm noi cheia. Sper să nu ne băguim pe aici, ar fi destul de urât. Bă, n-ai voie să faci așa ceva. Bă, mi-am pierdut cheia pe jos. Sper că nu mi-ai băguit cheia. Deci sper că nu mi-ai băguit cheia, prietene. Atâta-s trebuie. Gat, am luat și lacătul. Poți deschid ușile? Am deschis ușile, perfect! Uitați-vă, mi s-a băguit cheia și s-a făcut cheia foarte mică în mâna mea. Nu știu de ce.
Deci uite, când țin, uitați-vă la cheia mea acum mână, da? O vedeți cât de mică e? Și o las pe jos. Da, s-a făcut în miniatură. Bun, deci am scos lacătul. Asta era foarte important. O să dormim în mașină o noapte. Asta este exact locul unde se întâmpla Hello Neighbor 1. Din ce au zis developerii. Asta e casa vecinului originală, iar aici era casa noastră. Dar ce s-a întâmplat cu casa noastră? Că vreau și eu să știu unde e casa, că ce e asta aici? Ce s-a întâmplat pe bune? Habar n-am, nici măcar nu știu ce sunt astea. Și uitați-vă și voi. Foarte ciudat, extrem, extrem de ciudat, dar probabil a trecut ceva vreme de când s-a întâmplat primul Hello Neighbor, de arată în halul ăsta tot cartierul. Și niște teorii cum că de fapt omul pasăre n-ar fi vecinul și ar fi fiul lui. E posibil. Acum nu știu dacă chiar aș crede teoria asta, dar e cu siguranță posibil. Bun, hai să ne urcăm noi fain frumos aici. Sac. Ne urcăm aici. Și de aici o să avem nevoie de un generator. Adică ăsta. Ia să vedem dacă putem să luăm fără să scoată zgomot. Nope, nu putem să luăm fără să scoate zgomot, așa că o să trebuiască să-l pun eu din nou. Așa, ia să vedem dacă reușesc să-l închid, pentru că generatorul ăsta nu avem nevoie de el momentan să-l folosim. Există unele zone prin care poți să-l folosești pentru ceva anume. Există o macara undeva, o să vă arăt imediat. Dar ăsta să-l folosim pentru altceva. Și aici avem un furtun. Furtunul poți să-l pui aici și să-l bagi în diferite locuri, dar momentan nu trebuie să facem chestia asta, deci o să-l ținem pur și simplu în mână. Iar ăsta o să luăm așa. Perfect. Acum sper să nu ne băguim, pentru că dacă ne băguim putem să pierdem generatorul și altul eu nu știu de unde să fac rost. Deci ar fi o idee bună să nu ne băguim. Uitați-vă, uitați telecabina, mă frate. Telecabina, dacă știți că ne-am jucat Hello Guest, care eu am zis că e Hello Neighbor 2 și chiar e, dar e telecabina care își duce în parcul de distracții. Uitați-vă acolo roata de la parcul de distracții și are atât de multă legătură totul. Oh my god, deci stai așa, stai să vedem itemele mai întâi. Punem aici ăsta, punem aici ăsta, avem și rang, avem și cheia, bun. Vom încerca să ne urcăm pe casă din nou. Când se aude muzica aia, aia e noua muzică de alergat, în momentul în care vecinul deja știe unde ești, sau omul pasăre, bine, eu zic că e vecinul, că așa, asta e părerea mea momentan. Dar nu știm 100% nimic încă. Și punem generatorul aici. După care, luăm frumos cablul, îl prindem aici. Și ne dăm așa, opa, salut băiatul. Acum să vedem dacă reușesc eu să mă bag înăuntru acolo. E un piculeț mai tricky partea asta. Și nu cred că e metoda oficială de a termina jocul, dar asta e metoda pe care au găsit-o niște băieți. Și am zis, bă, cred că e important să vă arăt ending-ul. Și dacă există o variantă oficială, cum să faci chestia asta oficial, atunci o să mai facem, bineînțeles, și alt episod în care o să vă arăt varianta oficială. Dar ideea care e? Eu oricum o să... vreau să mai fac episoade cu secretele și misterele din joc. Dar momentan, uite că am intrat înăuntru, perfect. Pot să iau lemnul ăsta de pe jos și mă băguiește. Bun, și acum am ajuns în attic. Asta este locul de care, sau locul pe care vecinul nu vroia ca noi să-l vizităm vreodată, să-l știm. Da, e destul de ciudat locul ăsta. Așa. Chiar aici avem chestia asta. Care e un costum de băiat? De băiețel? Nu știu ce să zic, frate, deci chiar nu știu. Posibil ăsta să fie fiul lui și ăla să fie de fapt vecinul? Bă, nu știu, sunt chiar confuz. Dacă știți voi, vă rog să-mi scrieți în comentarii, că habar n-am, chiar nu știu. Bun, hai să luăm. Ok, l-am luat de aici. Și acum afară e dita mai furtuna dintr-o dată. E vecinul! Uitați-vă! Wow! Vecinul e fără costumul de pasăre pe el, observați? Ok, asta e destul de ciudat. Și am costumul în mână. Și dacă ies pe geam acum, nu pot să ies. Nu vreau să mă băguiesc aici. You win! You win? Adică ai câștigat? Semnul întrebării. Ok, asta trebuia să... ăsta e finalul, de fapt, la Alpha... Bine, gândiți-vă că e Alpha 1 abia. Adică nu este... Cum să zic? Nu este jocul full. E abia Alpha 1. Câte alfa-uri a avut Hello Neighbor? O grămadă. A fost ending-ul aparent.
Da, ce pot să zic? Destul de interesant. N-am cuvinte. Nu mă așteptam să lanseze așa ceva. Nici vorbă. Deci nici vorbă. Când am văzut chestia asta am zis, bă, nu e adevărat. Adică nu venea să cred. Bă, am venit înapoi și e vecinul aici. Uitați modelul vecinului. Bă, zici că e mai bătrân de fapt sau nu e mai bătrân? Și el se uită acolo sus. Lul! M-a prins! M-a prins de picior, dar cine m-a prins de picior? Era omul pasăre care nu e de fapt. Cred că am băguit jocul sau ceva. Wow, ok, deci așa arată vecinul nou. Dacă erați curioși. Dacă erați curioși, da, tot mă prinde ceva. Bun, o să mai facem episoade cu Hello Neighbor 2 Alpha 1, pentru că deși am făcut endingul, cel puțin un ending de care știu, posibil să fie mai multe, însă nu am reușit încă să vă arăt toate secretele, o hartă întreagă. Gândiți-vă că în spatele casei, eu nu v-am arătat ce e în spatele casei, dar o să fiți complet surprinși. Deci fiți atenți și în spatele casei vecinului. Ia uitați-vă aici. Ia uitați-vă aici, ce asta, tăticule, e grămadă de chestii de explorat. Sau să facem un alt episod. Dacă v-a plăcut și dacă mai vreți episoade cu Hello Neighbor 2 oficial, nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!